Salut tuturor și bine v-am găsit la un episod. Astăzi o să deschid Star Drop-ul mitic de la ziua 25 de pe Brawl Stars. Dacă mai vreți astfel de episoade, nu uitați să dați un like, un subscribe și un click pe clopoțel. Acum am deschis Star Drop-ul. Să se încarce. Nu știu de ce mă scoate uneori. Să dau un pic mai tare. Abia aștept să văd ce-mi pică din acel Star Drop. Sper să fie ceva bun. Let's go! Tot suntem aici. O să jucăm și un meci de să vedem cum ne descurcăm. Haideți să vedem. Let's go! Don't make me get Nita! We can do this! Mă așteptam să-mi pice ceva mai bun din Star Drop-ul acela. Mai mic. We can do this! Hopa, penele, papă, cine avem noi aici? Lu, prietene! Cum mai ești? Vrei să ne batem? Prietene! We can do this! Am 6358 de trofei și mai trebuie să mă joc, îmi dau demisia de Brawl Stars, nu mai am 32 brawleri de îmi dau demisia, nu mai e gata, îmi dau demisia de Brawl. Deci am cel mai mare din nou. Dacă v-a plăcut acest episod și mai vreți să facem Star Drop-uri opening, atunci scrieți în comentarii și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!